Hai bă, stai. Așa, bravo. Stă prosta Lanca. Să o tai, să o jupoi. Stai futuț. Așa, bravo. Măcar știe. Ce casă urâtă mai am și o să îmi bat picioarele. Bă, dar e urâtă, urâtă. Urâtă cu spume. O las așa. Chid aici. Partea asta să-mi fac un hambar pentru oi. Așa. Ce cauți aici? Crucea ta eu. Tu n-ai ce căuta aici. Așa. Care erau oile? Astea parcă. Bă, ăștia scâni, bă. Crucea mamilor de câini. Unii ăștia? Jbank. Ue, mort, stă eu. Mar drecu, dar nici nu temi. Bum, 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 bum. Astea sunt cu oile. Da, astea sunt. 1, 2, 3. Atât. Frumos, bă. Luăm noi 2 cufăruri. Chestii de astea. Sau până așa. Trebuie să dăm asta, partea asta. Așa. Și o mut înapoi tot aici. Așa. Și să pun. Opa, nu poate. Așa. Hai bă, dar ce nu le pot deschide? Așa trebuie să fac pe parte. Bă. De asta că am văzut chestia asta la lectură de la A la Z într-un videoclip de-a lui mai vechi. Cum puteai să-ți pui... Hai bă. Da, sper să vă abonați. Să ne strângem cât mai mulți pe acest canal. Pac. Așa. Avem acum mâinile goale. Deschide ușa. Acolo avem oile. Oare să mai îmbunătățești ceva? Eu nu vreau să joc cu... De aici, cum se cheamă? Meniul de aici. Meniu. Cufăr, cum dracu se cheamă. Nu o să joc cu el. Bine, de fapt nu știu, poate o să joc cu el. Vrem pur și simplu aici. Vreau. Bă, dar n-am gard aici. Asta-i primul. Nu gard. Al dracu, gardul nu se găsește aici. Nu tot de asta. Să-l pun așa, e mai partea asta. Cam mare, da.
Nu-i nimic. Aici trebuie să... Dar care erau pentru găini? Astea, parcă. Nu, astea e pentru porci. Așa. Care pentru găini, asta-i. Nu? What? Asta-i? Da, bă, asta-i. Pun aici așa mai multe găinuțe. Așa, tot trebuie să omor porcul ăla. Mi-am omorât găina. Din nou. Unde fugi, bă? Așa. Închidem ușa. Și ne culcăm și nu uitați de un like și un subscribe și un com.